pentru până la 100 de zile de culoare intensă. Noua vopsea permanentă Science. You Intensify. E timpul să pleci la drum, so what, so much? Ar merge în pui de somn acum, so what, so much. Să arate karaoke, yeah. neratat. Am încredere în 5 în 1, chiar Da. la somat. Folosește Somat Excellence Somat. 5 cu o formulă Descarcă împotriva pe mâncării Mac interne. și dacă poți. Astăzi o să ne uităm la cei mai norocoși oameni din toată lumea. Oameni care au avut extrem de mult noroc, așa că fără să mai stăm prea mult la vorbă, dați like, subscribe și follow pe Instagram, aveți chiar aici. Duceți-vă și dați-mi follow și hai să ne uităm la videoclip. Începem cu un ursulache. Ce s-a speriat ursul? Mă rog, și domnul s-a speriat. Bine că nu a fost atacat. Că a fugit ursulache. Uitați-vă că n-are nicio treabă. El a ieșit la plimbare. Ok, cream că o să se bușească unul altul. Mamă! Ce norocos. O să se bage în copac? Nu, nici măcar atât. Super. Nici nu s-a răsturnat și nici nu a făcut accident. Ce vrei mai mult? Ce-o tăia copacul? Nu cred, o căzut fix în picioare. Zici că au plantat un alt copac. Mamă, ce nu-mi plac videoclipurile astea cu avalanșe. Că a scăpat. Doamne, te rog să nu facă careva accident pe calea ferată. Vine trenul, nicio mașină, până acum un camion. O scăpat! O scăpat! Ce tare! Deci că în baseball ce facem? Nu baseball, fotbal american. Asta nu cred că a fost noroc. Cred că asta au vrut să facă domnul ăsta. Mamă, dar cum a prins-o. Bine, cred că e profesionist. Face flip băiatul. Face flip. La milimetru a scăpat. Vai de capul meu. Aici ne dăm la vale cu o mașinuță. Și asta a făcut flip. Bine că nu s-a lovit. Și-a arătat și șmecher. De unde a apărut anvelopa aia? Ați văzut cum a sărit peste mașină la fix? Doi ursulache. De ce stă domnul ăla cu mâinile în aer? Se pare mai înfricoșător? Nu știu. Ia că s-a speriat urșii. Sunt curios aici ce se întâmplă. Face drift camionul. Mamă, a frânat la fix.